Hai, salutare! M-ați dat disporul, nu-i așa? N-am dat colțul, dar mă scuzați că am întârziat cu filmarea. Între timp am ieșit din carantină, mulțumesc de Dumnezeu. Nu mai puteam, nu de boală, dar de închisoarea asta. Urât. Da, important e că sunt bine, sper că și voi sunteți bine. Să trecem peste panorama asta. Aici, în Germania, din ce în ce mai multe cazuri, nu se mai oprește, e jale. Măcar să fie doar cazuri fără decese, mai bine așa. Dar ce am făcut? Am făcut un test PCR. Am așteptat 2 zile pentru răspuns. A venit tot pozitiv, am zis, Doamne, ce fac, iar stau în carantină, iar încă 14 zile, iar. După aia m-a sunat cineva în sfârșit și mi-au spus că așa se întâmplă. Cei care ați avut corona poate știți, mai erau urme de corona mie, dar nu o mai pot da mai departe, nu pot să infectez pe absolut nimeni, că sigur ce zic ei. Bun. Între timp făcusem și vreo 3-4 teste rapide care erau toate negative, doar că erau din nas și ei mi-au luat acum din gură pentru pețe. După 14 zi de carantină am ieșit, am început și munca între timp, totul e ca înainte. Se recomandă după corona un control la un doctor de familie, să vezi dacă e totul bine. Pe afară poate arăți bine, dar poate în interior e vreo piesă de schimbat ceva. Cine știe. Scuzați zgomotul, dar e vigilia aici. E o vreme mai nașpa ca la Londra. Poate mai ia vântul cu totul. Bun. Asta este ultimul episod. Vreau să scurtez videoclipul, să sărbătorim cu toții că o să putea mai bine decât cu o berică. O berică de asta. Dar nu e de aia. Corona este extra. E mai bun. Ai sănătate. Cel mai bun vaccin. Hai, aveți grijă de voi. Rămâneți doar pozitiv în gândire, nu și pozitiv corona. Se apropie sărbătorile. Doamne ajută, sănătate tuturor și să scăpăm poate la anul de corona. Hai, v-am pupat, o seară bună, ceau!